să facem poze. Hai, facem poze. Păi da, ca să arătăm și la lume ce mi s-a întâmplat și nouă. Eu acum am arătat pe grupul de prieteni, singurii prieteni care mai am, din aia 100 de mii. Mamă! Experiența adevărat și asta adrenalina, ești nebun. Bă! Să ne rugăm că se duce. Deci cred că o să ia foarte mult ca să termine focul ăla acolo. Clar, da, e efectiv imens. Nu, cred că o să stau până la 5, până 5, e 5. Cred că stau până la 7 măcar, până termin aici. Că te poți duce pe partea aia și apoi Știu, dar vreau și eu să vă focul. sincer și eu. Da. Nu, că s-a ardut totul. Arde tot acum. Degeaba ar mai veni aici ca să oprească focul, că o să ard cam totul. Am avut și prosper. Am avut. Doamne ajută. Rest in peace. Bă! Deci aici am început să ardă totul și ei acolo încearcă să stingă un foc mic. Da! Nici în clădirea cealaltă n-au stins focul. Orfun! What a beautiful day. Dacă vreau să zic că arăt bine în orice situație, I look good in every station, but dar nu stă bine.